vestea bună, promisiunea lui Hristos este, este mult mai măreață și mult mai fascinantă decât dorințele noastre mărunte care ne fac de multe ori să păcătuim. Când devenim captivați de măreția promisiunii lui Hristos, când devenim fascinați de binecuvântarea vieții veșnice, atunci suntem tot mai puțin dispuși să ne compromitem pentru nimicuri temporale. Iată ce zice Fiul lui Dumnezeu, care are ochii ca para focului și ale căror picioare sunt ca lama aprinsă. Știu faptele tale, dragostea ta, credința ta, slujba ta, răbdarea ta și faptele tale de pe urmă, că sunt mai multe decât cele din tâi. Dar iată ce am împotriva ta. Tu lași ca Isabela, femeia aceea care se zice prorociță, să învețe și să amăgească pe robii mei, să se dedea răbdie și să mănânce din lucrurile jertfite idolilor. I-am dat vreme să se pocăiască, dar nu vrea să se pocăiască de curvia ei. Iată că am să o arunc bolnavă în pat și celor ce preacurvesc cu ea am să le trimit un necaz mare dacă nu se vor pocăi de faptele lor. Voi lovi cu moartea pe copiii ei și toate bisericile vor cunoaște că eu sunt cel ce cercetez rănunchii și inima și voi răsplăti fiecăruia din voi după faptele lui. Vouă însă tuturor celorlalți din Tiatira, care nu aveți învățătura aceasta și n-ați cunoscut adâncimile satanei, cum le numesc ei, vă zic, nu pun peste voi altă greutate. Nu mai țineți cu tărie ce aveți până voi veni. Celui ce va birui și celui ce va păzi până la sfârșit lucrurile mele, îi voi da stăpânire peste neamuri. Le va cărmui cu un toiac de fier și le va zdrobi ca pe niște vase de lut. M-am primit și eu putere de la Tatăl meu. Și voi da luceafărul de dimineață. Cine are urechi să asculte ce zice bisericilor Duhul. Cum și-l imaginează oamenii pe Dumnezeu? Cum își imaginează oamenii implicarea lui Dumnezeu în lumea noastră? Unii și-l imaginează pe Dumnezeu mereu în așteptare. Mereu așteptând ca noi să facem ceva. Să zicem o rugăciune, să aprindem o lumânare, să dăm un ban. Stă și așteaptă să facem noi lucrurile acestea, că el n-are lumânări, el n-are bani și are nevoie să le dăm noi. Alți oameni își imaginează pe Dumnezeu foarte ocupat. N-are timp să facă prea multe lucruri, așa că are o întreagă birocrație în cer. Nu poți să te adresezi direct lui Dumnezeu. Trebuie să mergi la alte birouri. La biroul Sfinților, să-i convingi pe Sfinți să te ajute cu anumite probleme la Dumnezeu. Că sigur, cerul este ca primăria din București, nu poți să mergi direct la primar, că să mergi mai întâi la alte birouri. Alții își imaginează pe Dumnezeu complet dezinteresat de ce facem noi. Ce facem noi? Sunt lucruri mărunte, Dumnezeu e atotputernic, ce treabă are Dumnezeu cu cine ne culcăm noi? Cum ne petrecem noi timpul, cum ne obținem noi banii, n-are nicio treabă Dumnezeu cu lucrurile acestea. Am tot vorbit săptămânile trecute despre ce spune Iisus din cer atunci când vede ce se întâmplă pe pământ, în biserică. Dar oare ce poate să facă? Spune, dar ce face? Ce face Dumnezeu? Ce face Hristos din cer? Doar stă pe margine și vorbește tot felul de lucruri? În textul pe care am citit astăzi, vedem ce face Hristos ca răspuns la ce se întâmplă în biserică. Știm că Apostolul Ioan a fost însărcinat să scrie cartea Apocalipsa, această scrisoare circulară care conține și o evaluare publică a 7 biserici dintr-o zonă din Asia Mică și acum, în textul pe care am citit astăzi, am ajuns la una din evaluări, la evaluarea Bisericii din Tiatira. Și ține minte de duminicile trecute că fiecare evaluare are 5 elemente. Hristos se prezintă într-un anumit fel, apreciază lucrurile bune, critică lucrurile rele, rostește o avertizare și după aceea o promisiune.
Și am văzut că fiecare biserică are o problemă specifică ce determină că aceste 5 elemente să arate într-un anumit fel. Și oarecum aceste 7 biserici, aceste 7 situații acoperă cam toate situațiile în care se poate găsi o biserică. De aceea, deși privim la aceste valori înțelegând că sunt făcute pentru niște biserici specifice din acea vreme, pentru niște oameni din acea vreme, și noi putem să învățăm din ele, pentru că ne arată cum răspunde, ce face Domnul Iisus Hristos din cer când în biserică se întâmplă astfel de lucruri. Așa că astăzi, în primul rând, ne întrebăm care era problema din Tiatira. Problema de acolo era că unii creștini refuzau mustrarea pentru păcat și perseverau în păcat. Acum, privind la biserica din Tiatira, s-ar putea să vă gândiți, dacă ați fost și ați ascultat predica de duminica trecută, s-ar putea să vă gândiți că pare că seamănă foarte mult Tiatira cu Perga. Cam despre același lucru e vorba. Ambele biserici au o persoană influentă care promovează ceva greșit. Și ce promovează greșit acea persoană e cam același lucru. Îi face pe oameni să creadă că e ok să păcătuiești și se referă în principal la două păcate, și anume închinarea la idoli și imoralitatea sexuală. Deci par să fie foarte asemănătoare. Dar când privim mai cu atenție la aceste texte, vedem că există o diferență foarte semnificativă între aceste două biserici. Se pare că aici, în Tiatira, exista o parte a bisericii, probabil o minoritate, care credea Cuvântul lui Hristos, care vedea că este greșit ce face acea persoană și care și-a făcut datoria și i-a mustrat pe acei oameni pentru că trăiesc în păcat. Ne dăm seama de asta pentru că ni se spune că Izabelei i s-a dat timp să se pocăiască, ceea ce presupune că a fost deja mustrată și i s-a dat timp să se pocăiască, dar nici ea, nici ceilalți care urmau nu s-au căit de păcatul lor, deși au fost avertizați. Și deși cei care trăiau în păcat au fost mustrați, au fost avertizați de o minoritate vie și activă din biserică, biserica, în ansamblu ei, o tolera în continuare. Lăsa să se întâmple lucrurile acestea în continuare. Lăsa să-și promoveze ideile, nu disciplina pe cei care păcăteau în felul acesta. Acum trebuie din nou să facem, ca de fiecare dată, un pas în spate, ca să înțelegem cam care era situația acolo. Să înțelegem câteva lucruri despre oraș. Tiatira era un centru comercial foarte important. Economia, meșteșugurile din Tiatira erau foarte importante în Asia Mică. Și ce era foarte dezvoltat acolo, în Tiatira, erau breslele, un fel de sindicate ale meșteșugarilor. Fiecare categorie de meșteșugar avea o breaslă și dacă vrei să-ți desfășori cu succes activitatea, fie că erai tâmplar, fie că făceai vase din ceramică, fie că făceai negoți de altfel sau erai pescar. Dacă vrei să ai succes în activitatea ta, în producție, în vânzare, trebuia să fii parte dintr-o breaslă. Problema e că fiecare breaslă avea un zeu protector și nu puteai să fii parte dintr-o breaslă dacă nu participai la ritualurile dedicate acelui zeu. Și ritualurile păgâne grecești din vremea aceea pentru acest zei includeau momente în care erai forțat să-ți areți închinarea, să-ți aduci închinarea față de acea zeitate, dar acele festivaluri includeau și imoralitate sexuală, fie cu prostituate de la templu, fie în altă formă. Deci, ce aleg creștinii? Ești pus față în față cu situația aceea ce alegi. Dacă alegi oportunitatea economică, atunci ajungi să te închini zeilor acelora și să curvești. Dacă alegi ascultarea de Hristos, atunci o să ratezi o parte din oportunități.
Aceasta era dilema. Și mai erau și alte dificultăți economice. Viața creștinilor în primele trei secole în Imperiul Roman a fost dificilă chiar și atunci când nu existau persecuții foarte puternice. Și unele din dificultăți pe care le aveau ei atunci, începem să le simțim și noi astăzi, pentru că lumea de astăzi devine tot mai mult ca lumea de atunci. De exemplu, în vremea aceea nu exista weekend. Nu existau zile libere la fiecare sfârșit de săptămână. Activitățile economice toate continuau 7 zile din 7. Existau din când în când sărbători cu zile libere, existau festivaluri din când în când și oamenii lucrau, dar activitatea era continuă. Așa că strângerea creștinilor era dificilă. Și încă din secolul II știm că creștinii de acolo se întâlneau duminica, dar se întâlneau duminica dimineața la răsărit și duminica seara la apus, erau două întâlniri, două slujbe, tocmai pentru că între erau forțați să muncească și duminica, dar făceau acest efort să ajungă și la biserică după ce terminau munca. Și astăzi există tot felul de activități economice neesențiale. Nu numai salvarea și pompierii lucrează duminica, ci există multe activități esențiale care continuă și ca să ajungi la biserică, în funcție de ce profesie ai, în funcție de ce loc de muncă ai, e uneori mai dificil. E uneori mai greu. Trebuie să faci un efort în plus. Dar o persoană credincioasă, atât în Tiatira de atunci, cât și în Bucureștiul de astăzi, își pune întrebarea cum să-mi continui munca, dar în același timp să-L onorez pe Dumnezeu. Dar ceea ce făcea Izabela și ceea ce urmau pe ea, era că au găsit o explicație ca să-și scuze neascultarea de Dumnezeu. Și se pare că e o explicație foarte elaborată pe care o înțelegem din versetul 24. Izabela le spunea că nu-i greșit să meargă la festivalul acelea, să se închine înaintea idolilor și să comită imoralitate sexuală, pentru că trebuie să cunoști adâncimile satanei. Adică ești creștin, ești mântuit, ai credință, dar poți să păcătești și trebuie să păcătești ca să înțelegi din ce fel de păcat ai fost scos. Pavel menționează ceva asemănător în Romani, capitolul 6, când vorbește despre oameni care cred că trebuie să păcătuim cât mai mult ca să se înmulțească harul, să se înmulțească iertarea. Adică nouă ne place să păcătuim, dar Dumnezeu îi place să ierte, combinația perfectă. Așa gândeau unii și când le răspunde Pavel și aici Tiatira. Această persoană, Izabela, a venit cu o explicație similară și așa au ajuns mulți să fie înșelați în biserica din Tiatira. Aceasta era problema. În al doilea rând vedem răspunsul lui Iisus. Care e răspunsul lui Iisus? Cum se prezintă Iisus? Iată ce zice Fiul lui Dumnezeu care are ochii ca para focului și ale cărui picioare sunt ca lama aprinsă. Ce înseamnă această prezentare? Privirea pătrunzătoare, picioarele puternice, stabilitatea, e gata de judecată, gata să vină să judece. Și acum începem să vedem, de parcurs ce trecem prin aceste evaluări de biserici, începem să vedem cum părți, elemente ale descrierii din Apocalipsa 1, unde Apostolul Ioan îl descrie pe Iisus în mod metaforic, anumite părți sunt luate și sunt oferite, sunt prezentate pentru fiecare biserică. Iisus este singurul, este unul, este același, dar se portretizează diferit față de biserica pervertită din Tiatira, în comparație cu modul în care o face față de biserica cea credincioasă în persecuție, în Smirna. Se prezintă diferit. Și Hristos apreciază lucrurile bune în această biserică. Erau multe lucruri bune în această biserică. Și nu doar că era cunoaștere și era perseverență și erau fapte bune, dar exista și un progres. Acum erau mai bine ca în trecut. Aveau mai multă ascultare. Dar are ceva împotriva bisericii. Izabela este tolerată ca influență bisericii,
și duce oamenii la idolatrie și la curvie. Iisus a avut răbdare cu acești oameni, au fost mustrați. De aceea se spune despre ei că nu vor să se pocăiască. De aceea Iisus intervine și spune ce o să facă. Iată, cam s-o arunc bolnavă în pace și celor ce preacurvesc cu am să le trimit un necaz mare, dacă nu se vor pocăi de faptele lor. Ce înseamnă această amenințare pentru o biserică? Aici este vorba de o pedeapsă corectivă. Despre disciplinarea credincioșilor prin mijloace dureroase. Uitați ce spun apostolii în alte locuri în Noul Testament despre acel subiect. Domnul pedepsește pe cine îl iubește și bate cu nuia pe orice fiul pe care îl primește. Suferiți pedeapsa, Dumnezeu se poartă cu voi ca și cu niște fii. Dumnezeu ne pedepsește pentru binele nostru ca să ne facă părtași sfințeniei Lui. Deci aici nu e vorba de o judecată finală care te trimite în iad. Nu e vorba de o pedeapsă, de o justiție retributivă prin care ești pedepsit pentru vinovăția ta, ci este vorba despre o pedeapsă corectivă pe care Dumnezeu o aplică credincioșilor adevărați care cad în păcat și perseverează în răzvrătire. Sunt unii oameni care abandonează biserica, se răzvrătesc, pleacă din biserică și Apostolul Ioan, inspirat de Duhul Sfânt, spune au ieșit din mijlocul nostru ca să se arate că nu erau dintre ai noștri. Cu alte cuvinte, sunt oameni care se răzvrătesc, se ies în păcat, au fost o perioadă în biserică, pleacă, sunt lăsați în voi amiți lor, n-au nicio problemă, dar niciodată n-au fost creștini adevărați. Niciodată n-au avut credința adevărată. Niciodată n-au fost copii lui Dumnezeu. Au fost parte din biserică doar într-un sens exterior. Au fost ipocriți, au fost parte a bisericii din alte motive. Dar cei care au credința adevărată, cei care sunt copii lui Dumnezeu, au parte de o pedeapsă corectivă atunci când fac așa ceva. Acum acest subiect al pedepsei corective s-ar putea să ne sperie puțin. S-ar putea să strânească temere în mintea noastră. Pentru că s-ar putea atunci când ai o problemă să speculezi, să te gândești oare de ce am problema aceasta? Oare mă pedepsește Dumnezeu pentru păcat? De aceea este foarte important să vedem aici în textul nostru că aici nu e vorba de oameni care trăiau în păcat și brusc se trezesc pedepsiți. Nu. Este vorba de oameni ce au fost mustrați de către biserică, au fost mustrați de către Hristos, dar nu se creiesc. Nu își recunosc păcatul. Refuză să se creiască. Acum, dacă ești mustrat pentru păcatul tău și după mai multe mustrări repetate, refuzi să te vești de păcatul tău, refuzi să te îndrepți, ești oprit de la cina Domnului, poți să ajungi să fii excomunicat din biserică. Și dacă după aceea trăiești viața liniștit, fără nicio durere de suflet, fără mustrări de conștiință pentru ce ai făcut, tot ce înseamnă că nu ai parte de pedeapsa corectivă. Ești lăsat în voia minții tale. Dar dacă ai credința adevărată și ajungi să cazi în păcat, să trăiești în răzvrătire, dacă ești copilul lui Dumnezeu și abandonezi trăirea în credință, atunci te poți aștepta la pedepse corective. Te poți aștepta. Și nu o să vină ca o surpriză. Pentru că o să fii anunțat. Anunțat prin cuvântul care mustră păcatul, anunțat de excomunicare, anunțat de propria ta conștiință care te mustră și te acuză. Deci nu-i deloc cazul să speculăm atunci când avem o boală sau avem o dificultate. Privind la cuvintele lui Iisus, vedem că e vorba de oameni care au fost mustrați și acum Iisus le anunță pedepsele. Privind la versetul 23, vedem că Iisus spune
voi lovi cu moartea pe copiii ei. Cuvinte foarte dure. Vă sună cunoscut? Vă face să vă aduceți aminte de ceva? Eu mi-aduc aminte de acele texte din Osea. Am privit câteva luni la Osea și am văzut cum Dumnezeu vorbește foarte aspru cu acei credincioși din Israel care perseverau în păcat. Acea situație este și aici. Credincioși care au parte de astfel de cuvinte aspre din partea lui Hristos. Hristos spune ce va face din cer. Dar știți ce ar fi mai groaznic decât aceste cuvinte? Mult mai groaznic decât o pedeapsă corectivă ar fi să spună Iisus, duceți-vă. Să spună Iisus, plecați de la mine, căci niciodată nu v-am cunoscut. Cum vorbește despre unii care se pretindeau credincioși. Vorbește despre lucrul ăsta în Matei, capitolul 7. Mult mai groaznic decât să fii pedepsit, corectiv, disciplinat, îndrumat de Dumnezeu, este să fii lăsat în pace. Să fii lăsat în voia minții tale blestemate. Dar ceea ce ne oferă încredere în Dumnezeu, ce ne oferă siguranță în mântuirea pe care o avem în Hristos, este faptul că dacă ești copilul lui Dumnezeu, dacă ai o încredere autentică, sinceră în Hristos, nu vei fi lăsat în voia minții tale. Și când nu pricep de vorbă bună, Dumnezeu o să folosească alte mijloace ca să te îndrepți. În încheiere, Domnul Iisus Hristos face următoarea promisiune. Celui ce va birui și celui ce va păzi până la sfârșit lucrurile mele, îi voi da stăpânire peste neamuri. Ne va cârmui cu un toiac de fier și ne va zdrobi ca pe niște vase de lut. Cum am primit și eu putere de la Tatăl meu și voi da luceafărul de dimineață. Ce-i cu această promisiune? Ce înseamnă această promisiune? Cuvintele folosite aici sunt citate din Psalmul 2. Și e o profeție care vorbește despre venirea lui Hristos în glorie, despre sfârșitul istoriei noastre. Iisus Hristos se va întoarce în glorie și va stăpâni peste întreg pământul. Și aici le spune celor din biserică din Tiatira că cei credincioși vor stăpâni pământul după înviere. Acum acești creștini contemplau compromisul cu idolatria și cu imoralitatea sexuală ca să aibă parte de oportunități economice. Dar promisiunea aceasta le arată cât de mici sunt dorințele pentru care sunt gata să se compromită. Și cât de mare este promisiunea Evangheliei. Am văzut problema bisericii, am văzut răspunsul lui Iisus și în a treia rând ne întrebăm ce înseamnă aceste cuvinte pentru noi. Vedem din aceste cuvinte că doctrinele greșite au consecințe practice. N-ar fi vorba că teoria este ok și cu practica este problema. Nu. Problemele practice vin din probleme doctrinare, din învățătură greșită. De aceea trebuie să fim atenți la învățătură, la doctrină. Vedem că uneori scuzele pentru păcat pot să fie foarte sofisticate. Pot să fie foarte elaborate. Dar asta nu înseamnă că sunt corecte. Doar pentru că ceva pare atât de complicat și bine gândit, nu înseamnă că este adevărat. Testul adevărului este comparația cuvintele lui Hristos. Vedem și că lucrurile bune din biserică nu îl fac pe Iisus să ignore problemele reale care există. Chiar dacă în biserică sunt multe lucruri foarte bune, Hristos, cu privirea cuprinzătoare, cu ochii ca pala focului, cunoaște problemele. Și cuvintele sale aduc păcatele la lumină. Și dacă pervertirea nu este reparată, urmează intervenția lui Iisus. Vedem cât de important este să ne plecăm urechea la mustrarea Cuvântului lui Hristos. Ca Hristos să nu vină cu o pedeapsă, o disciplinare dureroasă. Vedem că vestea bună
Promisiunea lui Hristos este mult mai măreață și mult mai fascinantă decât dorințele noastre mărunte care ne fac de multe ori să păcătuim. Când devenim captivați de măreția promisiunii lui Hristos, când devenim fascinați de binecuvântarea vieții veșnice, atunci suntem tot mai puțin dispuși să ne compromitem pentru nimicuri temporale. Să ne rugăm. Doamne, Tatăl nostru, îți mulțumim că ne-ai lăsat singuri în această lume căzută, îți mulțumim că ne-ai lăsat în voia minții noastre destemate și ne-ai trimis cuvântul și ne-ai dat credință să fim împăcați cu Tine. Te rugăm să ne ajut să fim înțelepți, să fim receptivi la cuvântul Tău, să ne căim de păcatele noastre și să alergăm înspre Tine, să ne dorim să trăim în viața sfântă pe care Tu ne înveți să trăim. În numele Domnului Iisus ne rugăm. Amin.